Salutare, dragi șoferi! Bine v-am regăsit astăzi la un nou episod. În premieră avem pentru prima dată pe canalul nostru un Rolls-Royce. Și după cum ne știți, nu putea să fie un Rolls-Royce oarecare. Așa că am apelat la un bun prieten de aici, de la noi din oraș, și ne-am promutat un Rolls-Royce Wright Black Badge Edition. Adică, cu ce se diferențiază el față de varianta Wright normală? Păi, în primul rând, vine cu grila neagră, atât pe față cât și pe suportul de portbagaj, nu scrie Rolls-Royce, negru. Și bineînțeles, un caracter mult, mult mai sportiv față de un Wright normal. Ei declară că inclusiv direcția, eșapamentul și felul cum se comportă mașina pe șosea au fost recalibrate pentru un aspect puțin mai sportiv. Cu toate că sportiv este un cuvânt greu în lumea Rolls-Royce, da? Pentru că media de vârstă a celor care cumpărau un Rolls-Royce era de 55 de ani. Ei au încercat prin acest Black Badge, edițiile astea Black Badge, care se află pe Wright, Cullinan și Ghost, să influențeze tinerii să-și cumpere un Rolls-Royce. L-au făcut puțin mai, cum am spus, sportiv. Ei bine, mașina vine cu binecunoscutul lor motor V12 de 6.6 litri și atenție, cu 632 de cai și 870 de Nm. Gândiți-vă că mașina asta la 2 tone 400 cât cântărește, face suta în 4,5 secunde. Este un domeniu atins de unele, n-aș putea spune chiar supercaruri, dar mașini sport cu siguranță. Mașina la interior, bineînțeles, are tot ce își poate dori un șofer, absolut orice. Gândiți-vă că tot ce este de calitate aici se află. Un lucru foarte interesant, puteți să filmați aici, este acest ceas în care Rolls-Royce nu spune câți cai folosești, ci scrie Power Reserve, adică câtă putere ți-a mai rămas. Noi acum mai avem 80% din putere, acum avem 100% pentru că suntem pe frânare. Chiar uite, pot să filmez acum când o accelerez. Vezi ceasul acela ultimul și acum o accelerăm. Și ne scrie 80, ne-a mai rămas 80, în continuare noi avem 80% putere disponibilă din totalul de putere al mașinii. Un lucru foarte interesant pe care numai la Rolls-Royce să-l vezi. Ce este iar de remarcat sunt aceste butoane aluminiu polișat, foarte grele la atingere, inclusiv ăsta de faruri de aici. Deci este greu de tot, tată, să-l muți foarte greu și se simte la atingere. Încă o chestie interesantă, vezi, pentru că Rolls-Royce este o mașină foarte lungă. E, și te întreb, dacă intru într-o intersecție, cum aș putea eu să văd? Și avem chestia asta. Apăsăm aici pe buton. Da? Și mașina ne arată din stânga dreapta cum arată intersecția. Dacă ne vin mașini din stânga sau din dreapta, pentru că capota este foarte lungă și nu am putea vedea chestia asta. Un lucru iarăși foarte tare la mașină. Tot timpul vei avea pe capotă Spirit of Ecstasy. Bun. În schimb, dacă ajungem, de exemplu, într-o zonă undeva unde poate cineva vrea să ne fure acest Spirit of Ecstasy, apelăm ori de aici, din consola centrală, ori comanda rapidă pentru Spirit of Ecstasy este 8. Intrăm în comanda rapidă Spirit of Ecstasy, dăm pe el și este AP automat. Noi acum, dacă îl vrem, îl ridicăm sau lower și Spirit of Ecstasy a intrat. Apoi îi dăm pe automat din nou. Da? Raise. Și el a reapărut. O chestie foarte interesantă, după părerea mea, foarte mișto conceput. Pentru că nu ai vrea ca cineva să spune Spirit of Ecstasy, da? Încă o chestie interesantă pe care vreau să vă arăt. Ușa. Ia uitați-vă aici. Este dita mai ușa. Bun. Ușa fiind deschisă, noi pur și simplu trebuie să ne urcăm la volan, da? Și acum nu ai cum să ajungi la ușă. Și aici avem butonul. Important este că tu poți să oprești ușa unde vrei. Pa! Bun. Același lucru se aplică și pentru ușa din dreapta. Ia uitați, de aici eu pot controla ușa aceea. Mi se pare un lucru genial. Astea sunt butoanele de aici. Avem inclusiv butonul de portbagaj tot acolo. Un lucru genial. Încă o chestie interesantă, dacă vrei poți să vii aici, te rog. Bineînțeles, binecunoscuta lor umbrelă Rolls-Royce.
Da? Tot ce trebuie să facem în caz de ne prinde ploaia este să apăsăm aici. O umbrelă care nu aș vrea să știu cât costă, dacă o stricăm, pentru care acest badge, da? De Rolls Royce. Și autoane spune că este foarte scumpă. Gândiți-vă că aici este un material, eu îl văd destul de dur, este un aluminiu de foarte bună calitate, cu care v-am spus, n-aș vrea să știu cât costă. Umbrela o băgăm înapoi aici, s-a terminat ploaia și a rămâne în acest loc. Un lucru iarăși foarte interesant, ceea ce numai la Rolls Royce găsiți, sunt jantele. Acele capace de Rolls Royce se scot doar cu magnet în caz de aveți nevoie la vulcanizare și un lucru interesant este că în timpul mersului ele cu ajutorul unor cântare stau drepte și o să vă arăt imediat. O secundă. Am revenit la interior pentru a vă mai arăta câteva chestii interesante după părerea mea la Rolls-Royce Wraith. Și anume, în primul rând pe ușă, avem aceste toggle-uri de geam, care cred că sunt cele mai scumpe butoane de geamuri pe care eu le-am văzut vreodată și grele. Da? Inclusiv acest toggle unde schimbi poziția oglinzii. Mi se pare genial cum l-au făcut din aluminiu acela. Încă un lucru interesant este acest buton care ridică sau coboară suspensia mașinii în funcție de terenul unde ne aflăm. Da? E ceva normal, pentru că oamenii cu Rolls Royce au de obicei și afaceri, sau poate construiesc blocuri, sau au hectare în agricultură și au nevoie să intre pe teren. Aici este butonul care vă spuneam de camere, să vedem stânga-dreapta, și aici sunt senzorii de parcare. Da? Frâna de mână, bineînțeles. Un lucru interesant este că scaunele au propria lor consolă în care răcim sau încălzim. Da? Scaunul atât al pasagerului cât și al șoferului. Și bineînțeles climatronicul de Rolls Royce, care este ceva clasic, așa au păstrat ei ca pe vremuri. Nu ca acum cu butoane, cu afișaje electronice, pur și simplu ai off, soft, medium, high sau maxim. Da? Ca să înțeleagă toată lumea cum controlăm climatronicul într-un Rolls Royce. Dacă pe timp de noapte ne deranjează această navigație, avem aici un buton care o acoperă. Ia uitați cum e, fără niciun sunet. Da? Foarte interesant. Mie îmi place la nebunie. Și bineînțeles schimbătorul de Rolls Royce, da? Ca la BMW, cum spun unii, pentru că Rolls Royce este deținut în mare parte de BMW. Și am plecat la drum. Are să o accelerăm puțin. Mașina trage demențial. Totuși are 600 și ceva de ca. Wow! Da. Nu te aștept la asta dintr-un Rolls Royce, dar mașina chiar trage. Știu că mulți vor să spună că, băi, un Rolls-Royce este o mașină sportivă, dar nu am mers cu asta, vă spun eu. Rolls-Royce Wraith este cel mai puternic și cel mai sportiv model al gamei. De asta am și vrut neapărat să vă aducem unul pe canal. Mi se pare genială mașina asta și mai ales în combinația de culori alb cu negru. Wow, și cum sună mașina, este demențială. Când o accelerăm, mașina se ridică toată de bot, da. Aia nu este concepută pentru sportivitate. În concluzie, Rolls Royce Wraith Black Badge, că despre asta vorbim astăzi, este o mașină ce, în ciuda prețului de aproximativ 400.000 de euro, eu zic că își merită cu totul banii, pentru că Rolls Royce a devenit și a fost întotdeauna un statut. În sensul că cei care aveau Rolls Royce erau de obicei regi, regine sau șef de țară, da? Dictatori înainte și acum prosperii oameni de afaceri. După părerea mea, dacă aveți bani și căutați o mașină de lux, un grand coupe de lux, cum este Rolls Royce Wraith, da, chiar Black Badge, inclusiv pe cei tineri, este alegerea potrivită. Acesta a fost materialul meu cu Rolls Royce Wraith Black Badge. Sper că data viitoare să ne auzim cu o alt supercar sau o altă, un alt model de Rolls Royce, da? Nu uitați să vă abonați, pentru că doar așa puteți să mă ajutați să aducem mașini din ce în ce mai rare și mai speciale pentru voi. Nu uitați de Instagram, Driver România, vă aștept și acolo. Și până data viitoare vă spun la revedere!